În inima Carpaților, ascuns între stânci abrupte și păduri de conifere impenetrabile, satul Lunca Corbilor părea suspendat în timp. Mirela Drăgan, o studentă de 19 ani venită în vacanță, se aventurează împreună cu prietenul ei, Vlad, într-o drumeție spre peștera despre care localnicii spuneau că e blestemată. Ignorând avertismentele, cei doi găsesc o sală ascunsă unde, încastrată în perete, strălucea slab o icoană bizantină bizară. Când Mirela o atinge, o durere fulgerătoare îi străpunge corpul. Un vânt rece umple brusc peștera, stingând torțele. În beznă, Vlad aude doar țipătul Mirelei și sunetul înfundat al corpului ei prăbușindu-se pe piatra umedă. Mirela se trezește după 3 zile, aparent normală, dar familia observă schimbări subtile în comportamentul ei. Evită rugăciunile, are episoade de absență și mormăie în limbi necunoscute. Noaptea, temperatura din camera ei scade dramatic. Sora ei mai mică, Elena, se trezește înspăimântată când vede cum Mirela stă nemișcată în colțul camerei, privind fix peretele, șoptind continuu timp de ore întregi. Dimineața, Mirela nu-și amintește nimic, dar descoperă zgârieturi adânci pe perete, formând simboluri necunoscute. După ce Mirela suferă un atac violent în piața satului, sfâșiind hainele unui preot care încercase să o binecuvânteze, familia o duce la spitalul din oraș. Diagnosticul: schizofrenie acută cu episoade psihotice. Medicamentele nu au niciun efect. În timpul unui RMN, aparatul explodează în scântei când Mirela începe să leviteze deasupra mesei de examinare. 3 asistenți sunt răniți încercând să o imobilizeze. Pe corpul ei apar spontan tăieturi care formează cuvintele 6 suntem, în latină arhaică. Mirela vorbește acum cu 6 voci distincte. Disperată, familia apelează la părintele Andrei, un preot cu reputație de exorcism neoficial care trăiește retras într-o mănăstire izolată. Bătrânul ezită inițial, povestind despre ultima sa încercare de exorcizare care a dus la moartea unui copil și la izgonirea sa din biserica oficială. Adrian, nepotul său student la psihologie, îl convinge să accepte, văzând o oportunitate de a documenta științific fenomenul pentru teza sa. Părintele acceptă cu o condiție. Dacă lucrurile scapă de sub control, Adrian trebuie să-l împuște cu un pistol vechi pe care îl păstrează într-o cutie de argint. În drum spre Lunca Corbilor, mașina lui Adrian și a părintelui Andrei este atacată de un stol imens de corbi care sparg parbrizul și îi rănesc. Ajunși în sat, descoperă că locuitorii au început să evite casa familiei Drăgan. Pe garduri apar simboluri ciudate, identice cu cele de pe corpul Mirelei. Noaptea, câinii satului urlă la unison, iar izvoarele se colorează temporar în roșu. Când intră în casă, părintele Andrei rămâne șocat. Mirela îl recunoaște, deși nu s-au întâlnit niciodată, și îi spune în șoaptă detalii despre păcatele sale secrete din tinerețe. Prima sesiune de exorcizare începe într-o cameră pregătită special. Adrian instalează camere și echipamente de monitorizare. Mirela, legată de un pat metalic, pare inițial calmă, dar când părintele Andrei începe rugăciunea, corpul ei se arcuiește imposibil, iar pielea îi crapă, dezvăluind inscripții întunecate. Fereastra explodează și un vânt puternic mătură camera. Mirela vorbește acum cu vocea tatălui mort al lui Adrian, dezvăluind secrete de familie pe care nimeni nu le știa. Părintele Andrei este aruncat de o forță invizibilă în perete și își fracturează 3 coaste. Prima sesiune se termină în haos, iar Mirela râde cu 6 voci diferite simultan. În timp ce părintele Andrei se recuperează, Adrian analizează înregistrările și descoperă că vocile Mirelei corespund unor persoane reale. Un închizitor medieval, un călugăr apostat, o vrăjitoare arsă pe rug, un copil sacrificat în ritualuri păgâne, un nobil cunoscut pentru cruzime și a 6-a, cea mai puternică, care vorbește doar în șoapte și se autointitulează Păzitorul Porții.
Adrian găsește în arhivele locale mențiuni despre un ritual antic care a sigilat 6 demoni într-un artefact sacru. Icoana din peșteră se potrivește descrierii. În noaptea următoare, familia descoperă că Mirela a dispărut din cameră, deși ușa era încuiată pe din afară și ferestrele barate. O căutare frenetică începe în sat. O găsesc în biserică, suspendată cu capul în jos deasupra altarului, recitând blasfemii. Când încearcă să o coboare, 5 săteni sunt aruncați în aer ca de o explozie invizibilă. Mirela se prăbușește brusc și pentru câteva momente redevine ea însăși, implorându-i între lacrimi să o omoare înainte să fie prea târziu pentru toți. Fenomenele se intensifică. Animalele din sat încep să moară în moduri bizare, găsite eviscerate în forme de pentagramă. Noaptea, sătenii au țipete venind din pădure. Elena, sora Mirelei, începe să manifeste comportamente similare, vorbind în somn cu entitățile. Părintele Andrei realizează că posedarea se poate răspândi ca o infecție. Decide să accelereze ritualul, deși nu este complet pregătit. Adrian descoperă în bibliotecă o fotografie veche a satului, datând din 1887, în care apar 6 figuri identice cu descrierile entităților care o posedă pe Mirela. De data aceasta, ritualul are loc în biserică. Părintele Andrei aduce relicve puternice, o bucată din adevărata cruce și moaște ale unui sfânt local. Când ritualul începe, Mirela vorbește perfect în aramaic, o limbă pe care nimeni din sat nu o cunoaște. Corpul ei emite un miros de sulf și se contorsionează în poziții imposibile. Candelabrele bisericii se prăbușesc, iar icoanele plâng sânge. Mirela dezvăluie crimele niciodată rezolvate ale unor săteni prezenți, provocând haos. În mijlocul confuziei, Elena, aflată printre spectatori, începe să manifeste aceleași simptome. Adrian realizează că entitățile se transferă parțial, încercând să se răspândească. Adrian și părintele Andrei studiază manuscrise vechi și realizează că entitățile nu sunt simple spirite, ci fragmente ale unei entități antice care a fost fragmentată și captivă în diverse artefacte. Icoana a fost doar un receptacul. Adevăratul obiectiv al entităților este să se reunească și să deschidă o poartă dimensională. Adrian găsește jurnalul unui călugăr din secolul al XVI-lea care descrie un ritual similar și consecințele catastrofale. Un sat întreg a dispărut într-o singură noapte. Înțeleg acum că exorcizarea clasică nu va funcționa. De fapt, energia rituală hrănește planul entităților. Adrian, părintele Andrei și 2 săteni curajoși se întorc la peșteră pentru a investiga locul unde a fost găsită icoana. În adâncul peșterii descoperă o cameră rituală antică cu simboluri precreștine. Pe pereți sunt pictate scene ale unei ființe gigantice care devorează oameni. În centrul camerei găsesc un altar și realizează că peștera este construită exact sub casa familiei Drăgan. Când se pregătesc să plece, unul dintre săteni este tras brusc în întuneric de o forță invizibilă. Urletele lui se sting treptat, iar când folosesc lanternele, descoperă doar o pată umedă de sânge pe perete. În sat, situația degenerează. Mai mulți locuitori încep să manifeste comportamente bizare. Animalele fug sau se sinucid în moduri grotești. Din fântâni țâșnește apă neagră. Noaptea, copiii se trezesc vorbind în limbi necunoscute. Adrian realizează că prezența entităților corupe fizic zona. Analiza apei arată particule necunoscute științei. Decidem să evacuăm satul, dar descoperim că drumurile au fost blocate de alunecări de teren spontane, iar comunicațiile sunt întrerupte. Sunt prinși în capcană cu entitățile. Părintele Andrei știe că nu mai au mult timp.
propune un ritual periculos, combinând elemente creștine cu ritualuri precreștine locale descoperite în documentele vechi. Vor încerca să forțeze entitățile să se dezvăluie complet, apoi să le sigileze într-un nou artefact, un relicvăr special pregătit. Adrian este sceptic, dar nu au alternative. Pregătesc Casa Drăgan conform instrucțiunilor, simboluri protective pe pereți, cercuri de sare, lumânări din ceară specială. Familia este evacuată, cu excepția Mirelei, deja complet posedată, și a Elenei, parțial afectată, care insistă să rămână pentru a-și salva sora. Când totul este pregătit, Adrian descoperă îngrozit că Elena a sabotat ritualul, alterând simbolurile protective. Ea mărturisește că entitățile i-au promis putere și cunoaștere. Într-un moment de luciditate, realizează ce a făcut și îl imploră pe Adrian să fugă. Înainte să poată reacționa, Elena este ridicată în aer și corpul ei se contorsionează, oasele rupându-se audibil. Este aruncată prin fereastră cu o forță inimaginabilă. Adrian și părintele Andrei sunt acum singuri cu Mirela, care levitează deasupra patului, corpul ei devenind translucid, cu o lumină întunecată pulsând în interior. Ritualul începe în haos. Pământul tremură, iar Casa Drăgan se transformă, pereții respiră, lemnul sângerează. Mirela vorbește acum cu o singură voce profundă, inumană. Părintele Andrei recită incantații din manuscrisul antic, în timp ce Adrian menține cercul de protecție. O gaură neagră începe să se formeze în tavan, absorbind lumina. Din ea se aud șoapte în mii de voci. Mirela se transformă, pielea ei crăpând, pentru a dezvălui o creatură cu multiple fețe. Părintele Andrei este ridicat în aer și imobilizat de o forță invizibilă. Adrian, în panică, continuă singur ritualul. Adrian realizează că ritualul necesită un sacrificiu de sânge. Părintele Andrei, încă suspendat în aer, își taie propriile vene, oferindu-și sângele voluntar. Când prima picătură atinge relicvarul, o explozie de energie cutremură casa. Părintele Andrei este consumat într-o flacără albastră, transformându-se în cenușă în secunde. Portalul din tavan se stabilizează, iar Adrian vede dincolo de el un tărâm imposibil, un oraș uriaș de geometrie non-euclidiană cu structuri care sfidează fizica. Realizează că entitățile nu sunt demoni în sens biblic, ci ființe dintr-o dimensiune paralelă care doresc să invadeze lumea noastră. În mijlocul haosului, Adrian aude vocea Mirelei, cea adevărată, care luptă să recapete controlul pentru câteva secunde. Îi spune că a văzut adevărul. Entitățile au fost închise în icoană de un ordin secret de călugări care au descoperit porțile, puncte de trecere între dimensiuni. Există 7 astfel de porți în lume, iar lunca corbilor este construită deasupra uneia dintre ele. Mai important, îi spune că entitățile pot fi învinse doar de cineva care poartă semnul, o marcă spirituală pe care Adrian, fără să știe, o primise când a atins relicvarul la începutul ritualului. Adrian se conectează mental cu Mirela, intrând într-o luptă spirituală pentru sufletul ei. Se găsește într-un labirint psihic, unde fiecare entitate controlează o regiune. Trebuie să o găsească pe adevărata Mirela, captivă în centru. Pe parcurs, entitățile îl tentează cu cunoaștere interzisă și puteri supranaturale. Una câte una le înfruntă folosind adevăruri personale și simboluri care le neutralizează. Ajunge în centru, unde o găsește pe Mirela legată cu lanțuri energetice de 6 altare. Când începe să o elibereze, entitățile se unesc într-o singură ființă monstruoasă pentru confruntarea finală. În lumea reală, corpul lui Adrian convulsionează lângă cel al Mirelei. Casa Drăgan este acum complet transformată într-o structură organică, pulsând ca o inimă uriașă. Sătenii care au rămas în lunca corbilor asistă îngroziți la spectacolul supranatural. Cerul deasupra casei se deschide într-un vortex, iar structuri tentaculare încep să coboare spre pământ. În labirintul mental, Adrian folosește semnul pentru a crește o armură de lumină.
Folosind cunoștințele din manuscrisele studiate, recită incantația finală care poate sigila poarta, dar realizează că aceasta va închide și sufletul Mirelei împreună cu entitățile. Adrian stă în fața unei alegeri imposibile: să salveze lumea, închizând portalul împreună cu sufletul Mirelei pentru totdeauna, sau să încerce să o salveze, riscând ca entitățile să scape. Într-un moment de inspirație, inventează o a treia opțiune: oferă propria sa esență ca substitut pentru Mirela, permițându-i să scape în timp ce el rămâne să țină portalul închis din interior. Își transferă semnul Mirelei și se oferă voluntar să ia locul ei. Entitatea acceptă schimbul, crezând că îl poate corupe mai ușor pe Adrian. În realitate, corpul Mirelei se prăbușește pe podea, iar Adrian se ridică, dar ochii lui strălucesc acum cu 6 lumini diferite. Vorbește cu Mirela într-o voce străină, explicându-i că trebuie să finalizeze ritualul pentru a închide portalul definitiv. Mirela înțelege și, plângând, folosește relicvarul preparat de părintele Andrei. Recită incantația finală, în timp ce Adrian, controlându-și temporar corpul posedat, intră de bunăvoie în vortex. O explozie de lumină inundă casa, iar portalul se închide violent, luând cu el corpul lui Adrian și entitățile captive în el. Lunca corbilor revine aparent la normal. Casa Drăgan, complet distrusă, este abandonată. Mirela, traumatizată, dar eliberată, poartă acum semnul, o spirală luminoasă invizibilă pentru majoritatea oamenilor. Elena este găsită în viață, dar într-o stare catatonică permanentă. Autoritățile oficiale explică evenimentele ca fiind o combinație de halucinații în masă cauzate de o ciupercă parazită din apa satului și explozii de gaz metan din minele abandonate din zonă. Câțiva săteni abandonează satul, dar majoritatea rămân, jurând să păzească secretul porții. Mirela, acum studentă la teologie, studiază manuscrise vechi pentru a înțelege ce s-a întâmplat. Într-o noapte are o viziune cu Adrian, care îi spune că este prins între dimensiuni, nici complet posedat, nici complet distrus. Îi explică că entitățile sunt momentan captive, dar caută alte porți. Îi dezvăluie locațiile celorlalte 6 porți din lume și o avertizează că păzitorii vor încerca să le deschidă. Mirela înțelege că a primit o misiune: să găsească și să protejeze celelalte porți. Formează o echipă secretă cu supraviețuitori din lunca corbilor care au văzut adevărul. Mirela și echipa ei ajung în Egipt, locația celei de-a doua porți. Descoperă un sat similar cu lunca corbilor, unde fenomene stranii au început să apară. În timp ce investigează, Mirela simte prezența lui Adrian. O parte din el supraviețuiește ca un guardian între dimensiuni, dar simte și altceva. Cele 6 entități au început să corupă esența lui Adrian, transformându-l treptat. Realizează cu oroare că următoarea confruntare va fi și mai dificilă. Va trebui să lupte împotriva celui care s-a sacrificat pentru ea, acum transformat în ceva inuman. În ultimele scene, un bărbat cu trăsături similare cu ale lui Adrian, dar cu ochi complet negri, este văzut coborând dintr-un avion în Cairo. Zâmbește într-un mod nefiresc, iar în jurul lui realitatea pare să fluctueze subtil. Dacă ți-a plăcut povestea, dă-mi un like și abonează-te pentru mai multe povești horror.